Dumnezeu să fie slăvit. Amin. Amintesc că data trecută și de-a cuvântul lui Dumnezeu ne arată că Dumnezeu trebuie și pe cei ce plâng, nu? Și ne-am pune întrebarea, cum? Se poate? Sigur că da. Dacă ne amintim când David a păcătuit, el a plâns înaintea Domnului. Și Domnul s-a îndurat de el, nu? L-a ridicat. Amintea fratele de Ezechia, nu? Care atunci când a auzit că trebuie să plece, s-a întors cu fața la perete și a început să plângă. Și Domnul l-a ascultat. Mă întreb dacă nu se ducea cu fața la perete să plângă. Murea, nu? Nu e așa că e o binecuvântare să poți să plângi. Omului Dumnezeu, Ieremia, prorocul, a plâns, îmi varsă ochii și voi de lacrimi. Pentru cine? Pentru fiica poporului meu. Că se îndepărtează de Domnul, nu? Îl dorea pe Ieremia că-și poporul se îndepărta de Dumnezeu. N-ar fi și pe noi bine să ne doară pentru cei ce se duc și nu mai vin? Pentru cei ce se îndepărtează de Domnul? Sau pentru noi care ne îndepărtăm de Domnul? Iisus a plâns în Ghețiman. Iisus a plâns când s-a apropiat de cetatea Ierusalimului, nu? Dacă ai fi știut tu vremea cercetării, dacă ai fi știut vremea când ți-a vorbit Dumnezeu, a plâns pentru cetate. A fost rupare în diferite împrejurări pentru biserici, pentru cei de la care ne-a vestit Evanghelia. Se cercea cum îmi vază ochii lacrimi, nu? Plâng, cu lacrimi v-a rănit zi și noapte. V-am învățat din cuvântul Sfintelor Scripturi, nu? Doamne ajută-ne! Să știm să plângem și noi. Pentru cetatea noștri, pentru semenii noștri, pentru frații noștri, pentru lucrătorii noștri chiar, nu? Care n-are nevoie de mijlocire înaintea lui Dumnezeu? De altfel, atunci când ne venim înaintea, să zic, la cineva, când vii cu o problemă și plângi, înseamnă că te doare, înseamnă că dorești cu adevărat. Dacă îmi spui așa, Doamne, mai adus aminte și de altul, dacă vii să plângi înaintea Domnului, Domnul se uită. Zice, înseamnă că omul ăsta îl interesează. Omul ăsta îl doare pentru persoana respectivă. Dar într-o înseamnă aceasta și aș vrea să recitesc cuvântul Domnului în versetul 8. Ferice de cei cu inima curată, că ei vor vedea pe Dumnezeu. Ferice de cei cu inima curată, că ei vor vedea pe Dumnezeu. Întrebarea, dacă aș spune-o invers, adică reciprocă. Dar cei care nu sunt inima curată, e ferice de ei. Ei vor vedea pe Dumnezeu. Întrebarea se pune. Dacă cei cu inima curată e ferice de ei, că vor vedea pe Dumnezeu. Dar cei ce nu sunt cu inima curată, e ferice de ei. Îl vor vedea pe Dumnezeu. Nu. Nu e așa. Ăsta e răspunsul. E logică. El este... copiii care învață, nu, reciprocele la școală, nu se lucrurile acestea. Că nu este imposibil, că nu se poate să vedem pe Dumnezeu și să trăim în păcat. Sau cu inima plină de toate mizerile păcatului. Este imposibil. Nici nu poți să-L vezi pe Dumnezeu. E așa de importantă inima noastră, pentru că este un organ pe care Dumnezeu l-a așezat în noi. Și dacă am putea să am vorbit și din punct de vedere medical, nu? Este organul central, important în trupul nostru pentru viață, nu? Pentru menținerea și existența vieții. Inima noastră lucrează ca o pompă, nu? Frate, ai învățat, nu? La școală. E ca o pompă care pulsează și împinge sângele prin tot organismul. Pentru ce? Ca să hrănească toate celulele din corpul nostru. Să le hrănească ca să ne reținem viața, nu? Dacă ar încetează inima să mai bată, să mai împingă, să mai pulseze, să nu fie viața, nu? Când inima începe să mai bată, viața se oprește, pentru că mor toate celulele. Și inima noastră bate și este un organ atât de delicios, adică cu atâta înțelepciune, să vide Dumnezeu în noi. El are, inima are impulsurile ca între 70 și 80, nu? Așa, de impulsul pe minut. Și așa el este reglată de Dumnezeu
că dacă la un efort, la fugă, să începe să bată, nu mai mult. De ce? Pentru că celula au nevoie de mai multă hrană, nu? Și bate și pulsează mai rapid. Un organ mic, care este înțelat aici, în pieptul nostru, și ne dă seama că pe minut împinge 5 litri de sânge care se poartă în tot organismul nostru. Asta înseamnă, la o oră, 300 de litri de sânge într-o oră, care împinge și-l poartă. Nu este importantă inima? Mai este foarte importantă, dacă privim din lucrurile din punct de vedere al vieții noastre pământești, nu? Este foarte importantă. Ia 7200 de litri într-o zi. Atât poartă. Și la unii poartă de 10 ani, de 20 de ani, de 50 de ani, de 70, de 80, de 90, de 100 de ani, nu? Și tot poartă în continuu. Eu nu știu, am urcat la mine și am mai brașat și umplat pe la pompe, dar după câțiva se strică, nu? Se merimule. Apoi, e adevărat că și mama să se mai defectează sau sunt deficiențe, pentru că poate de multe ori nu întreținem cum ar trebui să fie. Nu ne înfrânăm cum ar trebui să fie organismul nostru. Dar este foarte important cum Dumnezeu a creat și a răsătit inima noastră. De asta spune, Fiule, dă-mi inima ta mie și ochii tăi să găsească plăcere căile mele, slăviți să fie Domnul. Este așa de important inima, pentru că unii spun și oamenii de știință sau medici în zilele noastre că organul central al omului este capul, respectiv creierul. Dar dacă inima nu mai impulsează, nu mai împinge sângele la creier și nu se oxigenează, ce face organismul? Se oprește, moare și degeaba e creierul, nu? Dacă inima nu mai impulsează. Dar mai mult decât aceasta, pentru că inima este aceea care bate și ne iasă pe tecla nivel tot felul de lucruri, este important și Domnul vrea să fie curată, nu oricum. Că atunci când ea este curată, din ea este izvoarele vieții, nu? În Ieremia, în capitolul 17, versetul 9 și 10, ce vreau să citesc, probabil că o să te la unele versete să le pui pe gata, că timpul ne permite. Inima este nespus de înșelătoare și de desnădăjduirea. Cine poate să o cunoască inima? Sunt lucruri tainice în inima, ca nimeni ce să mizlește, ce să ascunde în inima noastră și apoi să duce la minte, la creier, pentru că dar inima se duce la creier, nu? Cine poate să cunoască? Numai singur Dumnezeu. Și uitați ce spune. Eu, Domnul, cercetez inima și încerc unghii. Și ca să răsplătesc fiecare după puterea lui, după rodul faptelor lui slăvit să fie Domnul. Bine, timpul și cunoștințele mele, aș putea să spun, sunt mai mici, dar nu s-a dat, spune cuvântul lui Dumnezeu, că eu, Domnul, cercetez inima și încerc unghii. Pentru că la nivelul inimii să crească, să aveți multe acțiuni ale noastre, emoții, comandă la inimă, nu? Diferite lucruri. Și totodată, în poporul Israel, a socotit la nivelul rinichilor, unghii, cum spune, locul unde, să zic așa, să concepe păcatul, ca să povestesc într-un termen mai înțeles. De aceea Domnul încearcă și ne cercetează inima și ne încearcă în ochii să vadă, este păcat în noi? Sau ce este în noi? Și El cercetează, analizează Dumnezeu toate faptele noastre, toate gândurile inimii, spune la altă parte, nu? Și El răsplătește fiecăruia. De aceea este așa de important și ne-am pune întrebare și eu și oricare. Cine nu vrea să vadă pe Dumnezeu de aici? Cine nu vrea să-i vadă splendoarea lui Dumnezeu, să fie cu El în stare? Cred că răspunsul pentru toți să fie, da, vrem să vedem pe Dumnezeu, nu? Este cineva care spune și că nu vrea să vadă pe Dumnezeu? Eu cred că nu, toți am vrea să vedem pe Dumnezeu.
Dar versetul spune, cei cu inima curată îl vor vedea pe Dumnezeu. Și Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Pentru că încă din vechime, inima oamenilor s-a stricat. Și Dumnezeu a căutat să reabiliteze pe om, încă din vechime, dar omul prin ascultare și prin imposibilitatea lui, ca prin puterea lui, să se îndrepte, tocmai de aceea l-a rânduit pe Domnul Iisus Hristos pentru noi, ca El să ne curățească de orice păcat prin Sfânt Sângele din Golgota, slăviți și binecuvântați să fie Domnul. E minunat, e bunătatea lui Dumnezeu, slăviți să fie Domnul. Spuneam că inima este centrul activității mentale, pentru că oamenii recunosc lucrul inima lor, nu? Nimeni nu știe, dar inima lor, când le vorbește cineva sau le vorbește cuvântul lui Dumnezeu, nu. Ei recunosc în inima lor. Dacă e așa, dacă nu e așa, nu. Cugetă în inima lor. Poate cugete la cuvântul lui Dumnezeu sau în altă parte, stă de vorbă cu Dumnezeu în inimă. Dar nu spune la nimeni, nu? Dar cugete în inimă, stă de vorbă cu Dumnezeu. Să ne amintim despre o femeie a lui Dumnezeu, despre Ana. În cartea lui Samuel spune acolo, când ea se ruga acolo, cum se ruga? Cu inima. Nu mă poți de să mișcă, nu știa ei ce spune. O spune, asta femeia se îndreaptă, nu știe ce vorbește. Dar ea ce făcea? Își vărsa focul inimii înaintea lui Dumnezeu. Nu știa ce e din jur. Câteau altceva despre ea. De a sta de vorbă în inima ei cu Dumnezeu. Noi putem să stăm de vorbă în inima asta cu Dumnezeu. Putem să stăm de vorbă cu noi înșine. Să ne vorbim, să ne condamnăm, să ne analizăm, să ne vorbim nouă ce trebuie să facem. Nu-i așa? Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Amin. Și să stăm în apropiere sau în împreajma cuvântului Dumnezeu care ne poate vorbi. În inima noastră ne imaginăm, nu, diferite lucruri, nu? Și se duce la creier, pentru că inima lucrează cu creierul, cu mintea noastră. Și ne imaginăm, ne închipuim diferite lucruri. Cu inima se... Acum, este foarte adevărat. Dacă suntem cu controlul cuvântului lui Dumnezeu și a Duhului Sfânt, și David spune, dacă aș fi cugetat în lucruri nelegiuite, m-ar fi ascultat Domnul? Spune el? Nu! Deci el medita și imagina, gândea lucruri după voia lui Dumnezeu. Noi în inima noastră putem să ne îndoim, nu? Putem în inima noastră să ne chinzuim, putem să credem în inima noastră, putem să cântăm în inima noastră. Nimeni nu știe ce e din jurul nostru. Dar noi cu inima noastră cântăm spre Dumnezeu în inima noastră, ne bucurăm în Domnul. Dar ne ajută la lucrul acesta. Amin. În inima noastră, sau inima noastră, este centrul emoțiilor noastre. Când râdem, când ne bucurăm, când suntem întristați, când suntem necrăciți, când suntem îngrijorați, nu. În toate lucrurile și timpul trece, dar toate acestea se petrec la nivelul inimii, pentru că el este centrul pe care Dumnezeu l-a așezat. Tocmai de aceea Dumnezeu spune, Fiule, dă-mi inima ta mie. Tocmai de aceea Dumnezeu vrea că să dăm lui toată inima lui și nimic străin, adică nimic în afară de ce îi place lui să nu lucrească inima noastră. El o vrea întreagă. Să ne amintim de cuvântul lui Dumnezeu, că haideți să vă amintim mai târziu cuvântul acesta, dar tot la nivelul inimii, în locul central, este și voința. Eu, inima îmi dictează și dacă vreau, fac ceva în lucru, nu? Sau nu-l fac? Sau mă duc în anumit loc, sau fac o faptă bună, sau fac o faptă rea. Voința pornește de aici, din inimă. Din inimă, eu hotărăsc ce să fac. Dar aș dori ca să trec la o altă parte și să înțelegem, uitați ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că inima aceasta, spuneam acolo, că este nespus de jertfitoare ce te desnătăștuiți de aia. Haideți să trec doar să citesc un cuvânt din Genesa și după aceea voi citi o altă cuvinte din Domnul Iisus Hristos. Spune în Geneza, capitolul 6,
cu versetul 5. După ce omul a căzut în păcat și n-a ascultat de glasul lui Dumnezeu și femeia a păcătuit și apoi bărbatul Adam, oamenii au început să se strige. Și uitați ce spune aici. Domnul a văzut că răutatea omului era mare pe pământ și că toate întocmirile gândurilor din inima lui erau îndreptate în fiecare zi numai spre rău. Adică, uitați ce spune, întocmirea gândurilor din inima lui. Păi ne-a spune gândurile sunt în minte, nu? Dar cuvântul lui Dumnezeu și Dumnezeu care a creat știe cel mai bine. Adică cum aș putea să știu eu? Care Dumnezeu m-a creat pe mine să știu mai bine decât Dumnezeu. Ar fi un duc de mândrie, un păcat. Să mă ridic eu să spun că eu știu mai bine. Dumnezeu nu știe ce spune. Cum aș putea? Oare, citim în cartea lui Procul Ieremia, oare vasul acela care e făcut pe roată din lui, spune el stăpânului, păi tu nu te pricepi? Sau lucru din care e frământat, spune lui stăpânului la olalul că nu se pricepe? Cum ar putea să spună rugă? Că el îl frământă pe roată. De aceea eu cred și trebuie să cred în oricare că și cuvântul lui Dumnezeu este adevărat. Slăviță pe Domnul. El nu se află nici schimbare, nici umbră de mutare. Nu este și da și nu. Cuvântul lui este da și amin. Slăviță pe Domnul. De aceea aș vrea să... Am citit versetul acesta, dar aș vrea să mai citesc din Marcu, din capitolul 7, din capitolul 7, uitați cu versetul 20, să citim. El i-a mai zis, adică Domnul Iisus Hristos, că spuneau unii de anumită mâncare, că spurcă pe om. Și Domnul Iisus, ca să aducă lumina oamenilor, cum vrea să ne aducă și mie și dumneavoastră, a stat de vorba, tu și le-a spus. Ce iese din om, aceea spurcă pe om. Căci din lăuntru, din inima oamenilor, ies gândurile rele, haideți să spunem, dacă Domnul Iisus spune lucrul acesta, de unde ies gândurile rele? Din inimă, nu? Păi oamenii pot să spun că din minte. Dar de acolo așa e rădăcina, ca apoi ea, ele se duc la mintea noastră, la creierul nostru, dar de acolo se zămiște din inima noastră. De aceea Domnul vrea să ne curățească și să ne sfințească inima noastră. Și atunci, dacă inima noastră este curată, știți, atunci și ce este în afară este curat și plăcut lui Dumnezeu. Că dinăuntru, din inimă, ies gândurile rele, prea curviile, curviile, uciderile, furtișarurile, lăcomile, vicleșugurile, înșelăciunile, faptele de rușine, ochiul rău, gura, tufia, nebunia. Toate aceste lucruri ies, rele ies dinăuntru și spurcă pe om. Ce seara aceasta aș dori să stăm înaintea Domnului. Să medităm la cuvântul lui Dumnezeu, care spune în mai multe locuri și Apostolul Pavel Nicolae, că acolo, unde? În Împărăția lui Dumnezeu, acolo în prezența lui Dumnezeu, nimic întina și spurcat nu va intra. Doamne, seara aceasta, de un duc de cercetare la fiecare. Să vedem ce gânduri este din inima noastră, care sunt faptele noastre, care este trăirea noastră, care este umplarea noastră. Și, Doamne, ajută-ne noi să ne condamnăm eu nostru și prin puterea Sfântului spală-ne de orice bine, de orice păcat și curățește-ne, că astfel, Doamne, să putem sta curați înaintea Ta după cum voiești Tu. Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Dacă poate lucrurile acestea este aici, ce putem să facem noi? Adesea ne vedem și ne luptăm cu noi înșine. Și adesea să vă aduc aminte că cuvântul lui Dumnezeu vorbește prin Ieremia și Domnul a spus despre niște oameni, despre recabiți. Și Domnul i-a îndrumat pe popor, pe copiii lui Iuda, pe copiii lui Israel,
să se uite la oamenii aceștia. Domnul voia ca noi, între noi, să fim cu inima curată, unii față de alții, dar totodată să fim cu inima curată și față de Dumnezeu. Într-o vreme, Dumnezeu vorbește unui om, pentru că cu el voia să pedepsească casa lui Ahab, care s-a îndepărtat de Dumnezeu și a adus toate urgiile, toate lucrurile mortale cu intrăirea lui și faptele lui. Și Domnul i-a vorbit lui împăratul Ieu să nimicească această casa lui Ahab. Și în drumul lui să împlinească ce îi spune Domnul, întâlnește pe un om. Și uitați în 2 Împărați, capitolul 10, cu versetul 15, spune pe următor. Plecând de acolo, a întâlnit pe Ionadab, fiul lui Recab, care venea înaintea lui. L-a întrebat de sănătate și i-a zis, inima ta este tot așa de curată, cum este inima mea față de a ta? Și Ionadab a răspuns, este. Dacă este, a zis eu, dă mâna. Ionadab i-a dat mâna și eu l-a suit la el în car slăbită de Domnul. Doar aș vrea să fac o mică paranteză în privința aceasta. Cât de important este să avem inima curată unii față de alții. Omul acesta de inima ta este curată? Este curată. Inima mea este curată față de tine. Dă inima ta. Și apoi le ia de mâna și a suit în car. Iubiți-mi, frate și soră. Domnul să ne ajute ca inima noastră să fie curată unii față de alții. Cum vom putea noi să stăm împreună? Adică să ne unim în același car, să mergem împreună, să tragem la același car, să mergem în aceeași direcție, să facem lucrarea lui Dumnezeu împreună, dacă inima nu este curată unii față de alții. Dar ei au știut. Zice, inima mea este curată față de tine și inima este cât e la cara. Și uitați ce se spune mai departe cuvântul lui Dumnezeu. Este cam închis să citesc din nou. Și a zis, vină cu mine și vei vedea gândina mea pentru Domnul. Și l-a luat astfel în carul lui. Doamne ajută-ne! Amin. Și noi să avem râvnă pentru Amin. Noi. Amin. Și cu inima curată unii față de alții. Amin. Și inima curată față de Dumnezeu. Că atunci cu siguranță vom vedea pe Dumnezeu. Amin. Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Cuvântul lui Dumnezeu ne arată și în vremurile noastre de acum sunt oameni care nu au fost cu inima curată. Haideți să citesc sau pune pe cartea lor din Faptele Apostolului, capitolul 5, cu versetul 3. Să vedem ce scrie acolo. Pentru că dincolo ce vedem noi, să știm că vede Dumnezeu. În cartea lui Samuel, în cuvântul lui Dumnezeu, îi spune când s-a dus prorocul acolo să-l lungă împărat pe David, a venit acolo și dar mai mulți fii al lui Isai și Domnul i-a spus lui Samuel. Zice, tu te uiți la ce se uită omul, dar Domnul se uită și nu se uită la ce se uită, ci se uită la inimă. Aș vrea să spun că Domnul se uită la inima noastră a fiecăruia, să vadă ce este în ea. Domnul cunoaște toate inimile și El le cercetează pe fiecare parte. Că ea știe ce înăuntul ei. Doamne ajută-ne! Amin, amin. Că inima noastră să fie voia Ta. Petru i-a zis, Anania, pentru ce ți-a umplut satana inima ca să miști pe Duhul Sfânt și să ascunzi o parte din prețul moștenirii? Cine a văzut acolo în inimă? Cine a vorbit lui Petru? Duhul Sfânt i-a vorbit lui Petru. Pentru ce Anania ți-a umplut inima? Satana ți-a umplut inima ca să miști pe Duhul Sfânt. Pe Domnul vede că inima noastră e plină de minciună, nu? Dumnezeu vede când spunem adevărul. El ne pune în inima noastră să nască, cum am citit acolo în Marcu, când zămislim dorința de păcat, cu vile, care cu vile, ucidere, furtișaguri, unde să stabilesc? Noi zicem în minte, dar pune-te de la inimă la minte, nu?
Și acolo se formulează, își fac oamenii planurile. Ceea ce cum își face planul, cum să meargă, cu ce să se ducă, cum să acționeze, nu? Așa și cel ce trăiește în păcat, Doamne ajută-ne! Cel ce păstrează inima noastră curată, că voim să facem voia Ta, ajută-ne! Dar aș vrea să spun și timpul pentru că trece. Cuvântul lui Dumnezeu ne arată de exemplu. Și aș vrea să spun la lucrul acesta, dați-mi voie să fac paranteza aceasta. Spune cuvântul lui Dumnezeu că cine se uită, și lucrul acesta a fost amintit și la sfatul acesta, cine se uită la o femeie și o poftește în inima lui, ce face? A păcătuit. Și atunci acolo unde este păcat, ce este? Dacă este păcat. Doamne ajută-ne! Mai spune cuvântul lui Dumnezeu în Luca, dacă bine găsesc, tot o să pui versetul acesta aplicant, capitolul 6 cu 45. Omul bun scoate lucruri bune din misteria bună a inimii lui. Iar omul rău scoate lucruri rele din visteria rea a inimii lui, căci din prisosul inimii vorbește gura. Mulți oameni spun, zice, eu sunt un om bun și am o inimă bună, spun mulți, dar gura să mai vorbește prostii sau ce nu trebuie. Oare este chiar așa? Ce înseamnă visteria? Aici este un loc, un depozit sau o instituție, nu? Un loc unde se păstrează ce? Valorile, se păstrează tezaurul, se păstrează puțin acolo. Aș vrea să spun că inima noastră este un tezaur, este un loc unde se păstrează o avuție a lui Dumnezeu. Și dacă Duhul Dumnezeu și dacă Cuvântul Dumnezeu este în noi, acest este un tezaur, este o avuție și de acolo scot lucruri bune, nu? Că ai lucrul tezaurului Dumnezeu în tine, în inima ta. Și nu ai cum să scoți altceva. De asta că inima este aia. Ce iasă de acolo? Că ce se iasă? Tot curele. Că n-ar să iasă altceva dacă ai inima rea. Dar dacă ai inima bună și cu cernică și de iubitoare și plină de dragoste și plină de voduri bune și tăiată în peștiul și cuvântul lui Dumnezeu și Duhul lui Dumnezeu locuiește acolo. Ce ai să scoți? Doamne ajută-ne! Amin, amin! Că eu creează în seara asta. Că voim să ajungem în Împărăția Ta. Amin! Voim să-ți vedem forța. Voim să locuim cu Tine. Ajută-ne. Și Domnul a venit pentru aceasta să ne curățească. Să ne sfințească prin Sfânt Sfângele Lui. Sfânt Sfânt! Că nu s-a găsit alt preț. Decât fi Sfântele Fiului Dumnezeu. Să ne spere să ne curățească. Și cel ce își mântuisește păcatele, acela capătă îndurarea lui Dumnezeu și ceea ce se lasă de ele. Și Doamne ajută-ne, Tu ne-ai curățit prin Sfânt Sângele de un credință în Tine. Dar diavolul dă trecoare, da? Citim în cartea Matei, capitolul 12, adesă, ca o să nu greșesc versetul. În capitolul 12 spune în felul următor. Uitați aici. Duhul necurat, versetul 43-44, după ce citește 45. Duhul necurat când a ieșit dintr-un om, pentru că puterea lui Dumnezeu îl îndepărtează, da? Prin ascultarea cuvântului Dumnezeu, umblă prin locul fără apă, căutând o vină și nu găsește. Atunci zice, mă voi întoarce în casa mea de unde am ieșit, și când vine ea, o găsește cu armă toată împodobită, atunci se duce și ea cu el alte 7 duri mai rele decât el, intră în casă, locuiește acolo și starea din urmă a omului acesta ajunge mai rar decât cea din tâi. Iubiții mei, ce aș vrea să spun prin aceste cuvinte și ce vrea Domnul să ne spună? Că dacă Dumnezeu ne-a curățit pe noi de păcatele noastre, trebuie să ne lăsăm și să nu ne mai reactivăm. Asta e una, dar dacă este curată, dacă este și împodobită, Domnul vrea să locuiască El acolo și cuvântul Lui să nu fie goală. Adică este una să fie curată și
și împodobită numai cu alte lucruri, dar El vrea ca Dumnezeu să locuiască în noi, să locuiască cuvântul Lui, să locuiască Duhul Sfânt și atunci nu mai este loc de altcineva. Și de-amă loc ca Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Amin. Și asta se face prin ascultare de cuvântul Lui Dumnezeu. Și am vrea să amintesc despre Recapis în continuare. Omul Dumnezeu i-a spus, zice, uite, du-te acolo la Recapis și pune-le înainte niște vasă și ce, de acolo cu vin. Și spune-le să bea. Și ei, să vezi ce o să facă. Dar pentru că inima lor era curată și față de tatăl lor, eu n-am dat, dar și față de Dumnezeu, ei n-au băut. Zice, nu. Noi așa am primit poruncă, așa am învățat de la tatăl nostru să nu bem vin. Și n-au băut. Și atunci Domnul ne vorbește. Zice, ai văzut pe fiul Recap? Cum ascultă de poruncile tatălui lor? Dar voi nu trebuie să ascultați de cuvântul meu? Ajută-ne, Doamne! Doamne, ajută-ne! Amin! Să ascultăm de cuvântul lui Dumnezeu, mărire Lui, glorie Domnului. Și aș vrea să încep pentru că timpul a trecut. Mulțumim Domnului care El ne spală, ne curățește. Mulțumim puterii sângerului din Golgota, că Apostolul ne spune, vă scriu să nu păcătuiți. Dar dacă totuși cineva păcătuie, dacă a fost o greșeală, dacă a fost ceva, avem la Tatălui Mijlocitor. Avem pe Iisus Hristos. Și sângele Lui ne curățește de orice păcat slăbit să fie Domnul. Să ne rugăm Domnului. Dacă nu umblai noastră, cum amintează fratele Nicolae la ora de rugăciune, am păcătuit cu ceva. Cuvântul, expresia, porunca Domnului este să nu păcătuim. Asta este, nu ca să împăcătuim să se mulțească alu. Nici de cum, spune Domnul. Dar dacă s-a întâmplat prin nevedere, prin neatenție, că păcătuit cineva, avem la Tatălui Mijlocitor, pe Iisus Hristos. Și sângele Lui ne spală de orice păcat. Dacă ne mântuisim și ne întoarcem, Domnul este bun și milos. Și Domnul să ne ajute să fim oameni buni, oameni fără răutate, oameni să locuiască neprihănirea și voia lui Dumnezeu și să fim al Lui pentru totdeauna. Amin. Aș vrea să spun un lucru, că spun mulți oameni și zic și m-am grăbit, m-am pripit și am spus ce nu trebuie. Știți ce spune acum un verset care l-am citit uitați? Cred că e celălaltul altul ai trecut. Zice că din prisosul inimii, din prisosul inimii vorbește gura. Adică ce înseamnă din prisos? Adică din prea plin, din ceea ce dă peste. Când inima aia, dă peste, nu? Și vine pe gură ce nu trebuie. Cuvinte care vin plan cu Dumnezeu. Haideți să ne vorbim ca Domnul, să ne cerceteze pe Dumnezeu Sfânt. Să fim atenți la umblarea noastră, la inima noastră, la ce vorbim, la faptele noastre. Și să ne așteptăm pe Domnul. Toți greșim. Dacă aș spune că eu n-am greșit, aș fi un mincinos. Dar mă rog ca Domnul să mă ierte. Amin. De tot ce am greșit. Și fiecare dreptul nostru, ca odată să putem să-L vedem pe Dumnezeu. Amin. Amin. Domnul să ne binecuvânteze. Haideți cu biserica.